seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Întrebare. Iată-ne din nou și în seara aceasta împreună cu dumneavoastră. Noi de aici de la București vă salutăm și vă mulțumim că și în seara aceasta ați ales să petreceți următoarele minute împreună cu noi. Așa cum am obișnuit și de data aceasta, venim în fața dumneavoastră cu un subiect și bineînțeles cu un invitat, de fapt o revenire în studioul nostru, a unui prieten drag și anume al domnului Ștefan Hiluțan, păstor la Biserica Creștină Baptistă Providența din Oradea. Ștefan, bine revenit! Cătălin, îți mulțumesc pentru invitație. Vin cu drag, îmi face plăcere să petrecem timpul ăsta împreună și să discutăm. Ștefan, și pentru mine este o plăcere, e o onoare să stăm de vorbă, mai ales să discutăm în jurul Cuvântului lui Dumnezeu, ceea ce vom încerca și în seara aceasta. Plecând de la o temă destul de, să spunem așa, provocatoare, am ales ca și titlu pentru seara aceasta Vocea omului versus vocea lui Dumnezeu. Astăzi vom vorbi despre voci, vom vorbi despre oameni care vorbesc, care vor să se facă auziți și, bineînțeles, despre modul în care vorbește Dumnezeu. Ca și punct de pornire aș cita un termen, de fapt o sintagmă pe care noi o cunoaștem foarte mult în limba, în limbajul nostru curent, îi spunem. De multe ori ai auzit și tu expresia Vox Populi, Vox Dei. Vocea poporului, vocea lui Dumnezeu. Oarecum, ceea ce poporul dorește reprezintă și ceea ce Dumnezeu își dorește. Și pornind de la lucrul acesta, ne dăm seama că există o relație între ceea ce poporul ar dori să se audă, da? Și bineînteles ceea ce Dumnezeu vrea să comunice la rândul său. Acum, această relație, vede dacă este una de egalitate sau este o relație antagonică, dar între cele două entități, între om și Dumnezeu, cu siguranță există o relație și la nivelul vocilor. Cine vorbește sau cine vorbește mai bine sau cine vorbește când trebuie și mai ales cine are ultimul cuvânt atunci când vorbește. Cum mi se pare? Din nou un subiect interesant și provocator. Am vorbit și despre voia lui Dumnezeu și voia omului. Iată, astăzi vorbim despre vocea lui Dumnezeu și vocea omului. Spuneai cine are ultimul cuvânt, aș adăuga cine are și primul cuvânt, pentru că, dacă ți-aduci aminte și telespectatorii noștri de asemenea, și-aduc aminte că Dumnezeu a creat și Scriptura deschide în felul acesta prezentarea a tot ceea ce înseamnă istoria omului cu cuvântul. A spus, Dumnezeu este cel care a spus, a creat totul prin cuvânt, a creat totul spunând, vorbind. Vocea lui Dumnezeu într-un anume fel a dat naștere la tot ceea ce există și vedem astăzi. Relația există și sigur depinde de punctul de pornire, de punctul din istorie în care încercăm să surprindem relația aceasta dintre om și Dumnezeu. Au fost momente în care relația a fost una bună și în care cele două, vocea lui Dumnezeu și vocea omului, au spus, au fost cam în aceeași direcție, chiar dacă n-au spus întotdeauna același lucru. Evident că au fost multe puncte în istorie în care ele au fost antagonice. Cred că punctul care ar declanșa fie apropierea lor, fie despărțirea lor, ar fi cel al autorității. La același lucru l-am pomenit și când am vorbit despre voia lui Dumnezeu, pentru că ele sunt cumva convergente. Ele merg în aceeași direcție și au balamau aceasta, punctul acesta de legătură și anume autoritatea. În final, vocea este nu doar o expresie a gândurilor, ci și o expresie a autorității. Când vorbim despre vocea lui Dumnezeu și vocea omului, sau voia lui Dumnezeu și voia omului, vorbim despre autoritate. Cine are ultimul cuvânt? Adică nu doar spun, ci ceea ce spun să vină cu autoritate. Autoritatea lui Dumnezeu este una dovedită. Dovedită în timp ca fiind una puternică, una creatoare. Nu doar creatoare, ci susținătoare a tuturor lucrurilor. Omul este cel care a vorbit după și de obicei care a răspuns la ceea ce a făcut Dumnezeu sau la ceea ce a făcut el. Mi se pare fascinant faptul că putem auzi și nu este întrebarea aceasta. Poți auzi? Putem auzi vocea Domnului? Putem auzi vocea lui Dumnezeu, putem auzi glasul lui Dumnezeu. Primii oameni l-au auzit așa, în direct, în grădină și chiar Adam spune la un moment dat, ți-am auzit glasul în grădină și de asta m-am ascuns. Nu e interesant că în momentul în care au conștientizat lucrul ăsta, în momentul în care au păcătuit, în momentul în care au căzut. Mai apoi avem prima generație de copii, Cain, de asemenea are o discuție interesantă cu Dumnezeu în care Dumnezeu vine și îl avertizează. Generație după generație.
Ce am observat însă este că pe măsură ce omul s-a îndepărtat și în istorie, dar și de Dumnezeu, vocea aceasta a devenit tot mai stinsă, a devenit tot mai puțin căutată. Nu că și-ar fi pierdut din istorie, dar în conștiința omului, e într-un fel, Dumnezeu vorbește, dar depinde de mine cât de bine reglez cumva inima și mintea ca să aud pe aceeași lucrurile. Lungime de undă. Pe aceeași lungime de undă. Și cât sunt gata. Cred că în momentul în care Dumnezeu vorbește, disponibilitatea mea nu doar de a asculta, ci de a accepta ca autoritate ceea ce spune Dumnezeu, asta cumva aduce glasul lui Dumnezeu în voce, în inima mea, în mintea mea. A fost în istorie un om, om în același timp și Dumnezeu în același timp, Domnul Iisus Hristos, care pentru o perioadă a vorbit cuvintele lui Dumnezeu în persoana umană. Deci, practic, cele două naturi au fost tot timpul prezente în persoana Domnului Iisus Hristos, om și Dumnezeu. Și atunci putem spune că a fost poate singura dată în istorie când omul și Dumnezeu au avut, să zic, exact aceeași voce, aceeași voce în care s-au sincronizat. Deși cele trei persoane, Dumnezeu, Tatăl, da, Fiul, Duhul Sfânt și Fiul, sunt trei persoane diferite, în persoana Domnului Hristos am putut un om, omul Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos a fost cel care ne-a prezentat vocea lui Dumnezeu în mod direct. Deși Dumnezeu vorbise inclusiv la botez, a vorbit da, în mod și a fost auzit, nu mai vorbim când a vorbit de atâtea ori prin profeți. Vechiul Testament este plin de exemplu, în care pur și simplu a vorbit cu Moise, Dumnezeu a vorbit în pustie, a vorbit în multe locuri și mare în perioada noastră a Noului Testament și zilele noastre Dumnezeu încă vorbește și vom vedea cum face lucrul acesta. Pornind de la sintagma aceasta, vocea poporului și vocea lui Dumnezeu, asistăm, trebuie să ne uităm puțin și la realitatea de astăzi, în mediul în care noi trăim astăzi, vedem o concurență acerbă între ceea ce vrea omul să facă și bineînțeles să se verbalizeze, cum spuneai tu, și bineînțeles planul lui Dumnezeu care a fost rostit încă de la începuturi. Și îmi place la începutul creației, Dumnezeu a spus și s-a făcut. Ex nihili, da? Din nimic. Așa de puternică este vocea asta lui Dumnezeu încât la momentul când a zis, s-a și făcut. La început a fost Dumnezeu. Și la final, tot Dumnezeu e. Și atunci, Dumnezeu este cel care vorbește și se întâmplă, da? Acțiunea se petrece. E, omul, de-a lungul timpului, de-a lungul istoriei, a încercat să facă și el ceva. Să mă uite. Și mă gândesc la, îți dau doar un singur exemplu, tot din Vechiul Testament, este turnul Babel. Gândește că omul, da, ființa umană, s-a adunat împreună, da, de la mic la mare și a zis, hai să facem ceva în care să arătăm că putem face, să fim, de asemenea, mai vorbim înainte, Lucifer, la fel a încercat să facă, să facă, să fie la fel ca Dumnezeu. Cum vezi tu lucrul ăsta, lupta asta a omului de a se face ascultat, de a se face oarecum auzit, deși Dumnezeu a așezat lucrurile foarte, foarte clar. Dumnezeu, da, ființele cerești, omul, scopul fie precis, tu faci asta, tu trebuie să faci, ți-am pregătit calea aceasta, finalul știm, viața veșnică sau știu, perzania veșnică, depinde ce alegi. Încercările acestea ale omului de a se face auzit, de a se verbaliza, odată el personal între Dumnezeu și apoi și împreună cu alții, de a-i convinge și pe alții. Sunt două lucruri, două perspective pe care le-aș aborda aici. Prima dintre ele ar avea de a face cu o chestiune latentă în noi, din momentul căderii, din momentul în care am părăsit Edenul. Cred că este dorința aceasta mereu de a reveni la statutul pe care l-am avut înainte. Nu știm foarte multe despre toate detaliile în care am fost alcătuiți și cum a fost Adam și Eva atunci în grădină, dar există o chestiune latentă care ne-ar aduce întotdeauna înspre o astfel de autoritate și o astfel de poziție. Omul s-a bucurat și ne spune chiar Scriptura că toate le-a pus sub picioarele lui, adică n-a fost, le-a făcut cu puțin mai prejos decât Dumnezeu. Deci omul s-a bucurat de autoritate fantastică. Gândește că omul a pus nume tuturor animalelor, adică a fost cu de o înțelepciune fantastică. Cred că pe de o parte expresia și dorința aceasta de a exprima, dorința aceasta de a spune și mai apoi de a fi ceea ce omul spune, este cumva și o dorință, nu știu cât de mult conștientă, dar este o dorință de a reveni în starea aceea. În cealaltă parte, cred că este și o expresie a firii pământești.
a dorinței, a unei astfel de stări pervertite de cel rău, cel diavolul a avut exact același comportament, a venit și a ispitit primii oameni în aceeași direcție. Deci cred că este și o dorință de a crea un fel de propriul univers în care orice noțiune de Dumnezeu, de o altă autoritate, de deasupra, să fie ștearsă, să fie dată la o parte și noi suntem cei care guvernăm. Noi spunem cam cum sunt lucrurile, noi să fim cei care să... Nu, spre asta, dacă ne uităm în ceea ce ține de știință, bun, dincolo de lucrurile frumoase, lucrurile valoroase, de folos care se dezvoltă, tot timpul există tensiunea asta și există cuiul ăsta de care ne agățăm, în care noi ca oameni reușim să facem, noi ca oameni reușim să generăm, noi ca oameni să reușim să devenim. Cred că aici cumva, iar partea de influență a maselor este una extrem de prezentă. Ai pomenit despre Domnul Iisus Hristos. Ce interesant că a fost într-adevăr glasul lui Dumnezeu și în trup uman, dar a fost singurul care a putut să aibă un echilibru fantastic, s-a uitat peste mulțimi și a văzut nu niște oameni pe care i-a putut controla și manipula, ci oameni pe care i-a putut salva prin adevăr, să aducă în viața lor adevărul. A fost singurul care i-a iubit și ne-a iubit atât de mult încât ne-a spus adevărul. Mă gândesc astăzi la, hai să zic, lumea politică. Mă gândesc la politica din țara noastră, din afară. Nu? Care politician abil și doritor de voturi, doritor de... ar veni să spună omul exact cum arată, exact cum este, realității exact cum este. Nu, întotdeauna va spune, sunteți bine, vrem să ducem lucrurile spre și mai bine. Arătați bine orice lucru care să aducă voturi, orice lucru care să aducă. Ei, Domnul Hristos n-a venit pentru voturi. A fost singurul care a iubit poporul, care a iubit mulțimea și interesant că mulțimea a vibrat, a simțit lucrul ăsta și au văzut în el ceva mai mult decât ce aveau ceilalți. Au văzut o putere deosebită. Mulțimile și dacă pot doar câteva lucruri să punctez legate de mulțime, cred că mulțimile sunt caracterizate, dacă vorbim despre vox populi, vocea aceasta a poporului, a mulțimilor, indiferent de ce punct am luat în istorie. Poate că o să apucăm să ne referim și la poporul evreu, de la ieșirea lor din Egipt până undeva înspre apropierea de Noul Testament. Au avut câteva momente din astea vârf în care vocea mulțimii a încercat să detroneze sau să fie vocea lui Dumnezeu. Mi-aduc aminte doar de un singur pasaj din Samuel, da, atunci când cere ca și poporul să aibă un rege. Practic, îl detronează pe Dumnezeu. Deci, sistemul acela teocratic... Da, da. Chiar Dumnezeu spune asta. Și asta e citat. Samuel, interesant, cum Samuel își asumă povara aceasta și durerea aceasta a lui Dumnezeu și Domnul vine și spune și ca o mângâiere și ca să nu se simtă Samuel direct vizat. Samuel, nu pe tine te îndepărtează, pe mine mă îndepărtează. Împotriva mea, eu sunt autoritatea pe care vor să o dea la o parte. Și să-și ia o autoritate pe care pot să o aleagă, pe care pot să o dea la o parte oricând, pot să o manipuleze. Iată lucruri pe care cu Dumnezeu nu le putem face. Mi s-a părut interesant, fac o scurtă paranteză, când vine Ioan, ți-aduce aminte și spune, eu sunt glasul celui ce strigă în pustie. Foarte interesant, de ce a ales această sintagmă, glasul? Un glas nu poate fi mituit, un glas nu poate fi flatat, un glas nu poate fi cumpărat, glasul poate fi ascultat sau respins. Eu sunt glasul, eu vin și spun, cine vrea să asculte bine, cine nu, nu. Asta mi se pare fantastic cu privire la... Închid paranteza și spun că mulțimile sunt caracterizate de câteva lucruri. Unul dintre ele este aprinderea de moment. Cineva dă tonul, ceilalți urmează. Este sindromul de stadion, cumva. Exact ce s-a întâmplat de Flori și de Paște. Nu? Avem cele două extreme fantastice ale istoriei. Binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului. Osana, fiul lui David, și-a împlinit în felul acesta profețiile pe care Domnul le-a lăsat. Mai apoi, la o săptămână distanță, răstignește-l, ia-l și răstignește-l. Aceeași mulțime. Mai apoi, mulțimile sunt caracterizate de sentimente mai mult decât de rațiune. Și aici, Gustav Le Bon, un teoretician în psihologia mulțimii, spunea că mulțimea există în trei stadii. Și mi s-a părut interesant, doar vreau telegrafic să le punctez. Primul stadiu este cel de imersiune. Asta e când indivizii își pierd conștiința de sine și simțul răspunderii personale. Cel de-al doilea stadiu este contaminarea. Tendința de a urmări fără spirit critic ideile dominante ale mulțimii. Fiind parte dintr-o mulțime, urmărești fără un spirit critic. Înghiți tot ceea ce spune, mergi cu un fel de slogan mai degrabă. Și sugestia este cel de al treilea stadiu, în care ideile și emoțiile sunt limitate. Asta mi s-a părut dramatic, trist, dramatic. Ideile și emoțiile sunt limitate de abilitățile morale și cognitive ale celor mai puțin capabili.
ale celor mai puțin capabili, nu ale celor mai capabili din mulțime. Și sentimentul de culpabilitate este inexistent. Le Bon spunea că mulțimile, glasul mulțimii duce doar la distrugere. Sigur, este o perspectivă asupra ceea ce înseamnă glasul mulțimii. Dar cumva, dacă ne uităm în punctele cheie ale istoriei Scripturii, vedem puține momente în care mulțimea, nu? De obicei Dumnezeu când se adresează, și dacă este să revenim direct la întrebare, când Dumnezeu cum vorbește Dumnezeu? De obicei Dumnezeu vorbește unuia pentru folosul multora. Nu e așa? Așa e. Nu mi s-a părut, n-am găsit niciodată când Dumnezeu vorbește multora, mulțimii mare, ca să ajungă cuvântul înspre unul. Poate că sunt cazuri izolate, dar de obicei Dumnezeu vorbește unuia pentru că atunci când vorbește unuia, lucrurile, în primul rând, trebuie să fie acolo. Canalul acesta prin care vorbește Dumnezeu este unul extrem de personal. David spune, am necurmat pe Domnul înainte ochilor mei, când este El la dreapta mea, nu mă clatin. Până și noaptea îmi dă îndemnuri inima. Există o stare, un lucru lăuntric potrivit pentru ca să pot primi din partea lui Dumnezeu vocea lui și mai apoi să o duc mulțimii, să o duc poporului, să o duc celor din jurul meu, mandatul acesta. Dumnezeu vorbește unuia pentru folosul multora și chiar dacă vorbim despre arătările, despre vocea lui Dumnezeu care a vorbit, nu, la un moment dat spunea despre botezul Domnului Hristos, un alt moment la arătarea, la schimbarea la față, același glas, cam același mesaj, acesta este Fiul meu preiubit în care îmi găsesc toată plăcerea de El să ascultați. Un moment în care găsim că Dumnezeu a vorbit poporului întreg, un prim moment a fost la momentul în care Domnul a dat poruncile. Până poporul a zis, nu mai vrem să auzim, nu mai suportăm, Moise, du-te tu. L-a luat Moise pe Iosua, a luat câțiva și au mers și în final a ajuns doar Moise să vină și să spună. Și acolo e un episod interesant vis-a-vis de glasul poporului față de Aron, nu? Momentul în care ei au venit și au zis, vrem Dumnezeu, vrem să ne faci, nu știm ce s-a făcut cu Moise, s-a dus să vorbească el cu Dumnezeu, știm noi cam ce zice Dumnezeu, vrem să... Fică, ființa umană e incapabilă de a-și imagina că un Dumnezeu, stăpân al Universului, nu are o închipuire ușor de înțeles, să spunem, să aibă o reprezentare fizică. Așa că pe Dumnezeu acela au încercat să-L reprezinte printr-un vițel, da? Practic și-au făcut un chip cioplit, era chiar încălcarea uneia dintre poruncile pe care Dumnezeu le dăduse lui Moise. Și totul s-a întâmplat tot la vocea mulțimii, la presiunea mulțimii. Arona practic a fost nevoit să facă lucrul acesta. I-a părut rău. Poporul a fost pedepsit pentru treaba aceasta și Moise a fost foarte supărat. Dar presiunea mulțimii și apropo, trăim și noi în zilele acestea, suntem, să spunem și noi, victime ale presiunii mulțimii, ale vocilor care strigă la noi din toate părțile, pe când noi avem cuvântul lui Dumnezeu care este vocea lui Dumnezeu și astăzi. Și ne uităm tot așa în trecut, vreau să ne uităm și la aspectul acesta. Știm din ceea ce citim și din experiența aceasta a Sfinților Părinți, da, a primilor creștini, că al patisticii, în primul rând, că oamenii lui Dumnezeu au avut un impact mai mic decât ceilalți oameni. Dumnezeu s-a folosit, într-adevăr, de niște oameni dedicați, de niște vase prin care Dumnezeu, de niște oameni dispuși să îi reprezinte pe Dumnezeu. Și întotdeauna aceștia erau în minoritate. Nu mai spun că unii deja au trecut prin martiraj, au fost omorâți, tocmai pentru că erau proroci cei lui Dumnezeu. Hai să ne gândim numai la Ilie. Dacă ne uităm la Ilie și prorocii lui Baal, diferența aceasta, unul singur contra la atâția proroci care aveau voce, strigau, spuneau, strigați că poate Dumnezeu e în vacanță. Da, până au luat ora asta. Deci, până la urmă, dacă eram acolo martori, era un zgomot infernal. Și totuși vocea lui Dumnezeu a fost mai tare. Știți cum e ciudat? Pentru că vocea lui Dumnezeu câteodată nu se aude. Deși Dumnezeu încă și astăzi vorbește. Cel mai simplu, uităm în cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu este, da, viu și grăitor, cuvântul lui Dumnezeu. Dar totuși, în istorie, vedem că oamenii care au dus mai departe cuvântul Domnului, vocea lui Dumnezeu, au fost întotdeauna în minoritate, fără foarte mulți adepți, ba mai mulți au și suferit pentru treaba asta. Uite, îți spun cum înțeleg lucrul ăsta, nu e ușor de înțeles. Nu e ușor de înțeles și pentru mulți este o piatră de descurajare. Pentru alții este o piatră pe care s-o arunce împotriva bisericii, împotriva creștinismului și
pe care să scrie nu există Dumnezeu sau Dumnezeul vostru este unul slab. Știi că în vechime era care Dumnezeu, care popor învinge, Dumnezeul poporului învingător devine Dumnezeul poporului învins, Dumnezeul munților, a văilor, depinde pe unde erau. Uite, înțeleg, eu înțeleg lucrul ăsta ridicând puțin perspectiva la un nivel superior, la un, așa, un macro, o macro privire asupra, asupra istoriei. Și înțeleg un lucru, când vine vorba de Dumnezeu, nu pot să văd doar partea finală, ci trebuie să văd, să mă apropiu cât de mult pot, nu pot fantastic de mult, dar cât de mult pot de ceea ce este Dumnezeu. Și atunci, eu am înțeles din Scriptură că mărturia, reprezentarea lui Dumnezeu este cel mai puternic, cel mai sfânt lucru pe care îl putem face noi pe pământ, credincioși, creștini, mesageri. Chiar dacă a fost un singur glas care a strigat în pustie, ăla a fost glasul. Niciodată Dumnezeu nu s-a lăsat fără mărturie. Rodul și rezultatul sunt în mâna lui Dumnezeu. Adevărul, și știi foarte bine sintagma aceasta, adevărul rămâne adevăr chiar când nimeni nu-l acceptă și nu-l aprobă. Minciuna rămâne minciună chiar dacă toată lumea o îmbrățișează. Cred că prezența luminii, indiferent de câte colțuri sunt gata să primească, sau prezența luminii în această lume, este mărturia cea mai puternică. Hristos a rupt domnia întunericului, ceea ce spunea Isaia, întunericul nu va veni veșnic pe pământ, a venit pe pământ și indiferent cât de mulți, sigur că Dumnezeu și-ar dori și noi ne-am dorit cât de mulți, indiferent cât de mulți, glasul lui Dumnezeu se aude și până la urmă, vezi, aici este una dintre diferențele între glasul lui Dumnezeu și glasul mulțimii. Glasul mulțimii cheamă mulțimi. Mulțimile se evaluează, sau cine are o astfel de perspectivă, evaluează după număr, evaluează după cantitate. Spun, cu cât sunt mai mulți, cu atâta, nu, lucrurile sunt. Și aparent lucrurile astea se întâmplă. Ne-am uitat la ceea ce s-a întâmplat în țara noastră, anii trecuți, cu ieșirile în stradă, cu toate manifestațiile. Da. Manifestațiile. Sigur, ele își au locul lor, dar rezultatul nu este în moment. Am spus, mulțimile au acest minus că sunt așa ca un foc de paie. Se aprind și mai apoi ușor se sting. Sunt în jurul unui eveniment, în jurul unei chestiuni pe care o cauze comune. Da, o cauză comună și mai mult sau mai puțin asumată de cei care sunt acolo. Fie oamenii sunt într-o grămadă de frustrări, fiecare are, unii dintre ei știu sau nu știu ce. Când vine vorba de Dumnezeu care vorbește omului, Dumnezeu vorbește într-un mod clar. Cel care aude glasul lui Dumnezeu și în a cărui inima ajunge, ăla devine un om convins. Pentru cred că pentru împărăția lui Dumnezeu un om convins valorează mai mult decât un milion de oameni care vin și strigă același lucru pe care îl strigă Dumnezeu, dar fără să fie convinși. Știi, mulțimile, mi se par că nu, e un nivel numai până la care mesajul ajunge în mulțime. Dar când vine vorba de un om, de o chestiune personală, de unul care să vină să aducă, nu, Ilie, cu toate scăzămintele de după, dar Ilie a venit și a spus, nu, puneți apă într-o vreme de secetă. Îți dai seama ce a fost asta? Puneți încă o dată. Efort. Până a fost înmuiat totul acolo în apă, ca nu cumva să zică de la uscăciune s-a aprins focul. Nu! Udăm până nu se mai, până imbibată jertfa și mai apoi focul lui Dumnezeu. A fost unul singur. 400 de preoți a Astartei, 450 a lui Baal și au primit lecția și au învățat lecția și au strigat poporul atunci, interesant, au strigat Domnul este adevăratul Dumnezeu, Domnul este adevăratul Dumnezeu. I-a ținut mult chestia asta? Nu i-a ținut mult, pentru că n-a fost o convingere, a fost un lucru pe care l-au văzut, s-au bucurat, s-au mirat, s-au temut, n-a fost o convingere, până n-a pătruns convingerea așa în fiecare dintre ei. Când vorbim despre vocea poporului în relație cu vocea lui Dumnezeu sau cu Dumnezeu, vreau să ne gândim și la aspectul ăsta atunci când poporul este chemat să strige către Dumnezeu. Nu în competiție cu Dumnezeu, ci către Dumnezeu. Și cred că asta este una din chemările noastre de zi cu zi. Și aici nu mă refer doar la nivel individual, ci și la nivel comunitar, adică a unui grup, a unui popor. Spunea Moise atunci când s-a dus la faraon, pornind de la exemplu acesta, că glasul poporului a ajuns până la Dumnezeu. Deci poporul striga în suferința lor, în robia pe care o aveau, până la Dumnezeu. Asta a venit de la sine, datorită vieții pe care o duceau. Dar a fost îndemnuri și mi-aduc aminte iar exemplul nostru de data trecută despre Iona, când se duce în forțat până la urmă ajunge în Ninive și poporul strigă la Dumnezeu, se pocăiește într-un glas, strigă
iertare, îi cere iertare la Dumnezeu. Vedeți, cred că aici cred că este vocea aia pozitivă sau vocea aia pe care Dumnezeu o așteaptă chiar la nivel individual, dar și la nivel de obor. Pocăința, mai ales și în Vechiul Testament, vedem clar că grupul acela, inclusiv Israelul, da, dacă mi-aduc aminte de Sodoma și Gomor, la fel, n-a fost în stare să găsească 10 oameni. Exact. Exact. Iar o comunitate, iar pornind vocea comunității. 50. Da, da. Deci, până la urmă, comunitatea poate avea un impact, o voce bună, dar atunci când este îndreptată către Dumnezeu și nu în competiție cu. Sigur. Din nou, ca observație, nu ca o dorință, că dorința este ca în momentele bune poporul să strige. Ca observație, în Samuel, dacă ți-aduci aminte, în 2 Samuel, cred capitolul 7, la un moment dat scrie acolo, după 20 de ani, poporul a venit și a strigat după Dumnezeu. După 20 de ani în care n-au avut războaie, n-au avut... tot poporul a simțit lipsa aceasta a prezenței lui Dumnezeu. A fost un sentiment incredibil de goliciune interioară, mă gândesc, de nevrednicie, de și-au strigat. Și Samuel a zis, dacă într-adevăr vreți să vă întoarceți la Domnul, veniți, aducem jertfe. În momentul în care au făcut lucrul ăsta, filistenii care îi lăsaseră în pace de atâta timp, au venit împotriva lor. S-au întors împotriva lor, Dumnezeu i-a ajutat și acolo au spus ei, Domnul a fost, ajutorul nostru a fost de partea noastră. Lucrul acesta îl vedem prezent în mai multe puncte ale istoriei. Cetatea Ninive este un alt exemplu. Din păcate, ele sunt exemple singulare care întăresc cumva concluzia sau regula. Ne uităm la istoria de curând, nu foarte îndepărtată a țării noastre, în momentul în care, în urma Revoluției, oamenii erau cu Tatăl nostru și în genunchi și invocau și mulțumeau lui Dumnezeu pentru libertate. Cât ne-a ținut lucrul ăsta? Probabil că pe cei care au fost în primele linii, pe cei care au suferit cel mai greu, poate chiar și în momentele acelea, i-a ținut, dar pe noi ca popor, ca țară, cât de mult a reușit să ne apropie de Dumnezeu și să ne ajute să profităm de libertate și de lucrurile bune pe care Dumnezeu le-a lăsat pentru noi. Rămâne o întrebare, fără să trag o altă concluzie, rămâne o întrebare. Glasul lui Dumnezeu, ți s-a arătat omule ce este bine și ce alta cere Domnul de la tine, decât să iubești dreptate, să iubești mila, să faci dreptate. Și acolo spune, glasul Domnului strigă cetății și omul înțelept se teme. Interesant, glasul strigă cetății și cel ce se teme e omul la singular. Este interesant că în vremurile acestea, și asta vedem clar în istoria umanității, Dumnezeu a vorbit de foarte multe ori, prin multe lucruri și o să revin la ideea aceasta, dar când vorbim despre vocea lui Dumnezeu și vocea oamenilor, haideți să vorbim puțin și despre tăcerea lui Dumnezeu și tăcerea oamenilor. Când vorbim, așteptăm ceva, dar uneori se întâmplă ca și tăcerea să producă ceva. Vorba trebuie să producă o acțiune, da? Ascultare de obicei sau știu altceva. Dar se întâmplă de multe ori când tăcerea produce un efect, da? Și mi-aduc aminte, dacă ne uităm, că Dumnezeu uneori a tăcut atunci când oamenii se așteptau poate cel mai mult să vorbească. Poate chiar ucenicii. Dacă mi-aduc aminte de săptămâna patimilor, de schingiuirea Domnului Hristos, de bătăile pe care le-a luat atunci când Dumnezeu putea să intervină. Inclusiv pe cruce ar fi putut să intervină, dacă ar fi putut. Bineînțeles, asta nu mai era conform planului. Dar Dumnezeu a tăcut. Dumnezeu a lăsat lucrurile să se întâmple de la sine. Mă gândesc la persecuțiile creștine, în primele secole, când creștinii erau dat la fiare pe stadion. Dumnezeu a tăcut, pur și simplu, n-a intervenit, n-a venit niciun fulger, nu s-a întâmplat nimic, nu s-a întâmplat niciun cutremur, astfel încât să fie salvați. Pur și simplu, Dumnezeu a tăcut, a lăsat ca lucrurile să se întâmple, ca jertfele pentru credința în Hristos să se dea. Dacă nu mai vorbim de perioada aia de 400 de ani în care Dumnezeu n-a zis nimic, da? De la ultimul proroc până la Ioan Botezătorul. O perioadă în care nu avem nimic. Dumnezeu a tăcut. Asta nu înseamnă că, știu eu, Dumnezeu n-a mai făcut nimic în perioada aceasta?
Uite cum înțeleg, suntem părinți amândoi și există momente în care, uite, pentru mine, două lucruri au fost cele mai grele, mai grele decât pedepsele în copilărie, dar în copilărie două lucruri au fost cele mai grele. Când părinții mei au tăcut, că știam că e ceva bai și pur și simplu îmi doream să spună orice, dar să spună ceva, că atunci când vorbește există o relație, există, indiferent că e... Și cel de-al doilea moment în care au spus, fă cum vrei. Știi, asta a fost pentru mine cele... Mai puteai să mă pedepsești cât vrei, dar să nu spui lucrurile astea. Adică să taci și să-mi spui, fă ce vrei. Acum, pentru că am bucuria să fiu și de partea aceasta la altă a catedrei, preună cu elevii, am citit o ilustrație și așa de mult m-a ajutat să înțeleg. Există un moment în care profesorul vorbește, predă lecția și mai apoi există o parte nu foarte iubită de elevi sau de studenți, când apare testul, examenul. Ascultă. În momentul acela profesorul tace și elevul este lăsat să scrie, să ducă la capăt ceea ce a învățat. Este profesorul absent de acolo? În mod normal, nu. În mod normal, nu. Este prezent, dar tace. De ce? Pentru că este momentul elevului să dea dovadă că a învățat, că a asimilat, că ceea ce a fost predat până atunci a devenit parte, hai să zic, parte din el, parte din cunoștințele lui și este gata să poată să pună în aplicare ceea ce... Da, cumva, în felul acesta aș vedea uneori tăcerea lui Dumnezeu. Momentul tăcerea lui Dumnezeu nu cred că, adică nu cred, sunt convins că nu înseamnă absența lui Dumnezeu. Dumnezeu este prezent acolo, dar tăcerea spune foarte bine, ai spus, tăcerea spune și ea ceva. Uneori tăcerea vorbește mai puternic decât cuvintele și faptul că Dumnezeu tace uneori în istorie, cum a fost tăcerea din Vechiul Testament până înspre perioada Noului Testament, a fost tocmai o subliniere, cred, a felului în care poporul a dat la o parte pe Dumnezeu, l-a nesocotit, l-a neascultat și poporul a trebuit să poarte povara aceasta cumplită a tăcerii celui care l-a creat, celui care era domn și stăpân și de care era legat fundamental. Până când Domnul Hristos a venit și a rupt această tăcere și a dus mesajul acesta al iubirii și al unei noi împărății, al unui nou popor. Poporul l-a respins, poporul lui l-a respins, dar tuturor celor ce l-au acceptat prin credință, i-a dat dreptul să facă copii al lui Dumnezeu. Așa este. Dar dacă ne uităm puțin și la nivel individual, trecem puțin de la mulțime către persoană, către fiecare dintre noi. Și îmi place un text din Plângerea lui Ieremia, capitolul 3, în care spune așa: Domnul este bun cu cine ne dăjnuiește în el, cu sufletul care îl caută. Bine este să aștepți în tăcere ajutorul Domnului. Este bine pentru om să poarte un jug în tinerețea lui, un verset preferat de mine: să stea singur și să tacă, pentru că Domnul i l-a pus pe grumaz. Să-și umple gura cu țărână și să nu-și pierdă nădejdea. Foarte important, când Dumnezeu spune, e bine ca omul să tacă în anumite momente ale vieții. Și să asculte, da, să facă, chiar dacă aduce o povară, interesant, da? Spune că are un jug, să-și ducă povara pe care are, pentru că Domnul i-a îngăduit să o facă, dar să tacă, să nu cârtească. Uite, am avut momente în viață... E ceva împotriva firii, asta știu. Este absolut. Am avut momente și cred că raționamentul este următor. Am avut momente în viață în care am avut astfel de poveri și tendința a fost întotdeauna și este întotdeauna tendința noastră să ne plângem. Să ne plângem, să ne scuzăm de multe ori, să ne dezvinovățim sau să învinovățim pe unul, pe altul, pe Dumnezeu, dacă se poate. Ei, Domnul zice, ca să nu pierzi lecția asta, și spuneam în repetate rânduri bisericii, să nu ne irosim necazurile, să nu ne irosim chiar problemele, pentru că sunt ocazii prin care Dumnezeu vrea să ne vorbească, prin care Dumnezeu formează noi anumite lucruri pe care în bucurii nu le-ar putea forma sau nu le-am putea noi avea formate. Ei, în momentele acelea, dacă reușim să tăcem, dacă reușim să oprim acest instinct al nostru și impuls al nostru de a ne plânge, de a ne victimiza, de a vedea totul în negru, cred că Dumnezeu deschide anumite perspective și în măsura în care lăsăm liniștea aceea să cuprindă ființa noastră, deschide anumite perspective prin care, și dacă nu înțelegem de ce, dar vedem drumul înainte, știi? Vedem calea pe care trebuie să o urmăm și poate că în timp ceea ce formează Dumnezeu în noi. Așa este. Extraordinară discuția noastră și mă bucur că suntem pe aceeași lungime de undă atunci când vorbim despre... voci, despre vocea mulțimii și vocea lui Dumnezeu. Am discutat și am pus în seara aceasta în fața ascultătorilor noștri
modul în care Dumnezeu a vorbit, fie prin oameni, fie în mod direct, fie la nivel individual, dar mai este un mod pe care Dumnezeu îl folosește, de fapt l-a folosit de-a lungul istoriei, dar pentru noi este astăzi foarte, foarte prezent, ne uităm în jurul nostru și este modul în care Dumnezeu se adresează oamenilor prin circumstanță, prin tot ce se întâmplă în istorie. Suntem la sfârșit de vară, început de toamnă, vedem că după o perioadă de foarte multă căldură, după multe incendii, după multă, vine o vreme de ploaie, inundații, vedem ce se întâmplă în Afganistan, vedem ce se întâmplă în Nigeria, persecuția creștinilor, vedem ce se întâmplă în Statele Unite. Dacă ne uităm peste tot la știri, vom vedea o grămadă de lucruri în care noi, ca cititori, ca ascultători, ai vocii Dumnezeu, cuvântul pe care îl găsim în Biblie, în înțelepciunea aceasta divină, înțelegem ceva. Și, deși Dumnezeu, parcă, nu ne spune exact despre lucrul acesta, dar noi înțelegem că ceva se întâmplă, că cum vezi tu lucrul ăsta, modul acesta de a vorbi al lui Dumnezeu în istorie? Uite, când mă uit la tot ceea ce se întâmplă, și mie îmi place să fiu conectat la știri, văd cel puțin trei lucruri. Unu, ceea ce spune Petru și îi dau dreptate, că toate aceste lucruri se strică. Tot în jurul nostru se strică și merge înspre o degradare. Da, știu că vin cumva pe contrasens cu tot ce înseamnă dezvoltare, dar vorbesc de lucruri în general, pentru că în tot timpul este un model nou care apare, lucruri, vârfuri și mai apoi se învechesc, vorbind de lucruri în general. Un alt lucru pe care îl descoper este că avem o fereastră limitată de timp în care putem să acționăm. Dacă totul din jur trece, dacă noi, la fel, Dumnezeu ne-a lăsat cu un scop pe pământ, înțelepciunea este de a descoperi glasul acesta personalizat al lui Dumnezeu în viața noastră și de a înțelege ceea ce eu, Ștefan Iluțan, Cătălin Vasile, cei care ne ascultă și ne urmăresc, care-i în tot acest amalgam de lucruri bune cu lucruri mai puțin bune, lucruri vechi și lucruri noi, care-i scopul cu care eu am fost creat? Ce pot să fac eu ca pentru fereastra aceasta limitată de timp pe care Dumnezeu mi-a dat-o, în jurul meu, lucrurile să fie mai bune decât le-am găsit? Când plec din această lume, să las lucrurile mai bune, mi se pare că Iorga spunea lucrul ăsta, să las lucrurile mai bune decât le-am găsit. Ăsta e un lucru fantastic și pentru viața de aici, dar și pentru veșnicie. Sigur că dacă vorbim despre situații particulare, putem să ajungem în nuanțe și putem să nuanțăm. Dar în general, cam la lucrurile astea privesc, lucruri care se strică, mai apoi, ceea ce pot face eu în această fereastră de timp cu ceea ce am la dispoziție, pentru că măcar așa în jurul meu, Maica Tereza spunea că nu putem afecta și nu putem hrăni toată lumea, dar putem hrăni pe câțiva din jurul nostru, putem face o schimbare, să zic, în jurul nostru. Aici cred că văd înțelepciunea de a putea auzi acest glas al lui Dumnezeu și de a-l împlini. Asta de a auzi glasul lui Dumnezeu. Ștefan, trebuie să discutăm de aspectul acesta pe final de emisiune. Nu putem să lăsăm, să spunem, capitolul acesta neabordat, și anume despre imposibilitatea de a mai auzi glasul lui Dumnezeu. Și aici nu mă refer la prigoană, la lipsa resurselor. Încă, mulțumim Domnului, în România încă mai putem citi, încă mai putem asculta postul de radio, încă mai putem face emisiuni pe internet. Am putea spune că comunitatea creștină, creștinul în general, are posibilitatea de a se adresa lui Dumnezeu în mod liber și de a asculta glasul lui Dumnezeu liber. Da. Aici vorbesc despre altă modalitate de a nu asculta sau, de fapt, de a nu auzi. Sau chiar dacă auzi și asculta. Este vorba de urechea umană sau urechea inimii, mai bine zis. Atunci când omul poate, deși aude, nu mai mișcă nimic, nu mai simte nimic. Asta este realitatea în care trăim. Vedem că se întâmplă în jurul nostru. Tu ești păstor, ai întotdeauna în turmă oameni de tot felul și în experiența ta personală de atâția ani, ai văzut ce înseamnă oameni care ascultă mai bine sau nu ascultă deloc sau
sunt atent la ceea ce zice domnul. Sunt, să spunem, oameni activi la auzul cuvintelor lui Dumnezeu, dar și oameni care nu le mai pasă. Acum, noi nu putem să lăsăm discuția noastră fără să discutăm capitolul acesta spre încheiere. Ce se poate face? Nu vreau să vorbim despre cauză, că știm. Păcatul, corect, sunt atâtea cauze care pot duce în starea aceasta. Dar vreau să spun despre ce se mai poate face. Pentru că, pe de o parte, omul încă strigă. Dumnezeu a pus în inima omului dorința sa de veșnicie, spune Eclesiastul. Da? Omul nu vrea să moară. Omul, nu este cineva care zice vreau să moară. Dar pe de altă parte, depărtarea aceasta de Dumnezeu duce la moarte veșnică. Da? E, atunci când nu mai aud, când Dumnezeu totuși vorbește, sau încă mai vorbește, har încă mai există, ce mai poate face omul astfel încât urechea inimii să fie încă în poziție de ascultare? Frumoasă imagine, urechea în poziție de ascultare. Domnul Iisus spune bisericilor din Apocalipsa, cine are urechi de auzit să asculte ce foarte zice frumos bisericilor Duhul. E echilibrul ăsta, este, de fapt, stadiul 1, stadiul 2, auzi și asculta. Că auzi, mulți aud, dar puțini ascultă. Asculta înseamnă deja supunere. Cred că un lucru practic, un lucru pe care l-aș îndemna, l-aș recomanda oricui, este de a face liniște. Mulțimea, în primul rând, faceți liniște, să facem liniște în viața noastră, în jurul nostru, în mintea noastră. Dacă e cineva într-un astfel de moment în care se frământă că nu mai aude glasul Domnului, că nu mai aude vocea Domnului, este, sunt convins că și aglomerația și zgomotul au un mare, mare, un mare aport acolo. Pur și simplu a face... Am observat lucrul ăsta chiar în viața mea, când sunt așa mult aglomerat și într-o parte și într-alta, e mult mai greu. Când sunt atât de multe voci, nu mai auzi. Foarte greu să distingi chestia. Okay, una când zice Domnul vorbește bisericilor, e alta când zice Domnul vorbește lui Ștefan Iluțan. Știi? Sau bisericii specific, bisericii respective. Și atunci trebuie cumva să fie. Ei, mai mult decât atât, cred că și o parte a căutării noastre și trebuie să fie nu doar o așteptare pasivă, ci o așteptare în care caut, adică mă pun la dispoziția lui Dumnezeu și mijloacele harului pe care mi le-a pus la dispoziție, Scriptura. Pe el caut în Scriptură. Unde să aud vocea Domnului? Da, în cazuri excepționale Dumnezeu vorbește. Poate să vorbească. Absolut. Am experiență, nu multe din sfera asta, dar Dumnezeu poate să vorbească direct, prin vise, dar cel mai clar, cel mai descoperirea lui Dumnezeu a fost în Scriptură. Lucruri pe care le avem la dispoziție. Ia Scriptura în mână, pur și simplu începe și citește și caută. Ia la rând și citește și de acolo glasul lui Dumnezeu. Și mai apoi timpul acela de meditație. Exact ceea ce spuneai. Dimineața îmi îndrept glasul spre tine și aștept. Știi? Spune cuvântul lui Dumnezeu în psalmi. Timpul acela în care pur și simplu las cuvântul, ceea ce am citit, să mă pătrundă. Tendința este să citesc și să plec. Că am citit, am bifat și am plecat. Îți spun, nu-i nimic cum sunt zilele în care citești dimineața și stai mai apoi câteva minute în fața cuvântului. Toată ziua aia, tot ceea ce se întâmplă, începând de la trafic, la toate celelalte lucruri, se aliniază și primesc, ele se subordonează practic ceea ce ai, lucrurile pe care le-ai citit și ți-a vorbit Dumnezeu. Un calm, o liniște, o pace, chiar o încredere din perspectiva asta. Mi-aș dori să fie o rețetă magică, un lucru pe care să-l transmitem, dar Dumnezeu a lăsat, pentru că sunt aceleași nevoi, este același Dumnezeu, este aceeași soluție. În Dumnezeu mai apoi personalizează lucrurile, dar cred că pornesc lucrurile de aici. Cine vrea să-L caute cu adevărat pe Dumnezeu, nu vreau să mă duc la Polul Nord. Mă îmbrac potrivit, nu o să-mi iau o cremă de bronzat și nu, vreau să merg într-o direcție. Înseamnă că tot ceea ce adun în jurul meu, las lucrurile celelalte la o parte, fac loc ca să mă pregătesc pentru direcția aia. Vrei să-ți vorbească Dumnezeu? Vrei să auzi glasul lui Dumnezeu? Pregătește-te pentru asta. Pregătește-ți ființa, fă liniște, depărtează-te de sursele de distragere. Dacă sunt contexte care sunt potrivnice voii lui Dumnezeu, nu o să mă duc unde toată ziua se înjură, unde toată ziua se bleastă numele Domnului, mă voi depărta. David spune psalmul 16, psalmul 1 zice de calea celor păcătoși, scaunul celor bagiocoritori. Acolo n-ai cum să auzi vocea Domnului. Da, absolut, absolut, dimpotrivă.
În Psalmul 16 spune, sfinții care sunt în țară sunt toată plăcerea mea. Oamenii evlavioși, de asemenea, nu pun despre cei care aduc jertfe celui rău, nu pun numele lor pe buzele mele. Mă depărtez de astfel de contexte. Slavă Domnului! Excelent răspuns! Îți mulțumesc foarte mult, Ștefan, și de data aceasta. La finalul emisiunii, aș vrea să te rog, dacă ai un verset în minte, un gând de final, știu că Dumnezeu a vorbit și în seara aceasta prin gura ta, prin ceea ce am adus în fața telespectatorilor, și aș vrea să încheiem tot în această așa. De fapt, ai și încheia cu o încurajare, dar dacă Dumnezeu îți mai pune un gând, un verset, ceva, astfel încât să fim conștienți că între atâtea voci care ne înconjoară, există o singură voce care trebuie să ne intereseze. Da. Suntem pe pământul acesta, nu le putem evita. Sunt zgomote pe care nu le putem evita. Trăim acolo. Dar totuși trebuie să auzim și să ascultăm, să distingem vocea păstorului, care este Domnul Hristos. Uite, m-am gândit la imaginea, în momentul în care m-am gândit la lucrul ăsta, m-am gândit la imaginea din Faptele Apostolilor, în care ucenicii stau față în față cu prigoana, posibil chiar moartea. Nu știau ce se va întâmpla în fața Sinedrului, în fața celorlalți, care ei opreau să vorbească numele lui Hristos, adică nu mai fiți vocea lui Dumnezeu, lăsați lucrurile astea. Și au spus foarte clar, cu multă putere, multă înțelepciune și inspirație, să ascultăm oare se cuvine să ascultăm mai mult de oameni sau de Dumnezeu. Au ascultat de Dumnezeu. Și chiar dacă au murit unii dintre ei, fără Ioan, au murit toți cam moarte de martir. Numele lor este scris în cer. Biruința a fost a Domnului și ceea ce au făcut prin viața lor a fost remarcabil. Chiar în mijlocul strigătelor mulțimii, când toți răgneau împotriva lui Hristos, împotriva lor, ei au zis, trebuie să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. Și n-au pierdut prin asta. Slavă Domnului! Și zic amin, așa să ne ajute Dumnezeu, să distingem vocea lui Dumnezeu și să ascultăm și mai mult să ducem la împlinire ceea ce Dumnezeu ne zice. Ștefan, îți mulțumesc foarte mult pentru prezența ta, a fost încântare să stăm de vorbă și în seara aceasta. Noi ne rugăm pentru lucrarea pe care o faci, lucrarea la care Dumnezeu te-a chemat, să-ți dea Dumnezeu binecuvântare, putere și de asemenea să fii o voce pentru Dumnezeu. Amin, mulțumesc foarte mult pentru invitație, întotdeauna o plăcere să stăm de vorbă. Slavă Domnului! Stimați prieteni, și dumneavoastră vă mulțumim pentru seara aceasta, vă mulțumim că și de data aceasta ne-ați venit în casele dumneavoastră. Până data viitoare, noi vă mulțumim și vă spunem la revedere!